Asta e valea largă sau valea lungă? Mai degrabă largă, cred. Data trecută n-am ajuns chiar până aici, nu? Nu. Era zăpada 2 metri aici. Transporturile la gat, iar trebuie să... E grabă mare, zic. Fii atent, ne-am împotmolit, am căzut cu mașina într-un pârâu. Bine, ce-ați făcut aici, bă? Ce faci, bă? Ești de bună, ce ai? Ce ai, bă? Așteaptă-mă! Dă mână. Ești ok? Hei, tataie! Eu le văd din când în când, dar mi-e rar, nici de cum mă apropie. Ce-i faci? Lasă-mă în pace, mă, omule, mă, că vreau să aduc acasă. Ilinca, te rog eu frumos deschide, că ne e foarte frig. Între galbe. Un film de Radu Muntean. Doamne ajută fiii mei, să fie bine la toată lumea.